Set! Te retragi cu dreptul, ai plantat, ai întors și arunci. Cum arăți o scuri? Ce, ați obosit? Hai, că dau un început. Hai, e doar psihologic. Hai, pasă legător. Hai! Foarte important la ruta asta e să le-i dați pasa Hai! să le dați în piept, adică să le dați aici. Pentru că dacă Hai! le dai sus și a sărit între toți oamenii de acolo, Bine, bine, mai agresiv cu mâinile din spate. nu știu dacă e cazul în România, dacă ai idee... Veniți cu mâinile din spate, mai agresiv. Hai! Hai! Set! Cele parle am zis. Hai! Așa e, bine, bine, bine. Hai, mai agresiv un pic. Hai, când mergi nu există scuze. Am obosit, nu mai vreau, nu știu ce. Set! Hai! Bine, Robert! Bravo! Set! Hai! Bine, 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 bine. Set! Hai, Silviu, hai! Hai, hai încă una! Hai, nu există! Nu există! Nu vreau să aud asta! Set! Hai! Dacă o să te audă băieții de acolo, nu să faci nimic. Set! Hai! Bine, bine! Set! Hai! Așa, bravo, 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 bravo. Hai încă una. Hai. Hai, hai! Hai, hai, încă una! Set! Hai, full speed asta, da? Te uiți înainte cum trebuie. Picioarele paralel. Set! Hai! Dă-i tare, agresiv, agresiv, agresiv! Bine, bine, luați pauză pe țapă. Dă-i! Dă-i, mă! Așa, te-am